Poftiți, poftiți. O să noptăm aici. Ai loc destul, Hangiule? Toate camerele sunt ocupate de călători pe care i-a prins viscolul. În schimb, focul arde zdravăn în vatră, Hangiule. Tocmai bine ca să se perferească la el o duzină de pui pentru niște călători înfometați ca noi. Și înghețați, vezi bine. Așa că, Hangiule, adune de grabă o stacană de vin fiert cu scorțișoară. Nu e leac mai bun împotriva frigului. Imediat. Să-mi fie cu iertare, dar eu cunosc un leac și mai bun. Care leac? Ce leac? Ce leac poate fi mai bun decât o stacană cu vin fiert? 2 stacane cu vin fiert. Ai auzit, Hangiule? Du-te de pregătește grabnic acest leac minunat. Iar pe dumneavoastră, domnule, deși nu avem cinste de vă cunoaște, vă poftim la masa noastră. Mulțumesc. Primesc cu plăcere. Aflați că eu sunt baronul Münchhausen, un mare călător, ce-am colindat mai peste tot, din nord la ecuator. Cu pinguini am stat la sfat, un pește m-a înghițit, în el am prins un crocodil și l-am domesticit. Ca să vânesc tigri și lei, în junglă am pătruns, dar ei de faima mea aflând, de frică s-au ascuns. Nimic, prieten, eu n-ascund din ceea ce-am pățit. E adevărat tot ce vă spun, nici când eu n-am mințit. El e baronul Münchhausen, un mare călător, ce-a colindat mai peste tot, din nord la ecuator. Dar dumneavoastră, cine sunteți? Niște studenți care ne întoarcem din vacanță. Și care, cum au scos nițel nasul afară din casă, se și vaită de frică. Dacă ați fi colindat prin lume ca mine, ați fi aflat că există ținuturi unde gerul e uneori atât de cumplit că până și flacăra lumânării îngheață și nu mai poți stinge. După cum văd, ați călătorit mult. Da, călare cu trăsura pe corabie, dar chiar și cu balonul. Cu balonul? Sigur, construisem într-o vreme unul și mă înălțam cu el zilnic. Odată însă n-am mai putut să cobor și am rătăcit în văzduh vreo 4 săptămâni. Și ați răbdat de foame și de sete 4 săptămâni? Oh, era toamnă și nu duceam lipsă de apă, de ploaie. N-am dus lipsă nici de hrană, pentru că se nimerise să iau un balon, un miel viu. Și cum? L-ați mâncat așa crud? No, nici de cum. L-am tăiat și l-am frit la soare. Niciodată până atunci nu mâncasem o friptură atât de gustoasă pe cinstea mea. Nimic baronul n-a ascuns din ceea ce-a pățit. E adevărat tot ce ne-a spus, nici când el n-a mințit. Poftiți! A sosit leacul mult așteptat. Puii se rumenesc la frigare și în curând vor poposi și ei pe masă. Bravo, Hangiule! Grozav vin! Va fi o masă pe cinste. Păcat că n-avem și muzică. Da, domnule. Foarte frumos! Foarte frumos! Cine a cântat? Mai zi odată. Hei, cine a cântat? Parcă din colțul acela s-a auzit. Da, de acolo. E curul meu. Bravo, slugiule! Ți-a mai trecut deci frica, oricum îi zici frumos. Eu n-am cântat. Dar singur ai spus că e cornul dumitale. Nici eu nu pricep. L-am atârnat în cui pe perete. Așa. Iar eu m-am așezat la masă. Nici nu m-am atins de el. Că o fi cântat altcineva. Nimeni nu s-a apropiat de perete. Un moment. Ce înseamnă? Un moment, dacă îmi dați voie. Cred că vizitiul spune adevărul. Păi bine, dar O să vă lămuresc îndată. Ia spune, vizitiule, nu cumva ai suflat în cor înainte de a popoși la Han? Ba da, ne era teamă ca din cauza viscolului și a întunericului să nu dea peste noi vreo altă trăsură și i-am cerut să sufle din corn. numai că de frica lupilor care ne dădeau târcoale, niciun sunet nu i-a ieșit din gură. Am suflat, vă jur că am suflat. Așa e. Omul a suflat din corn. Ba, ca să nu se plictisească,
s-a gândit să cânte. Degeaba însă sunetele înghețau în corp din cauza gerului. Acum la căldură ele au prins să se deschițe și melodia a răsunat limpede și frumoasă. Extraordinar, dar cum de v-a dat prin minte această explicație? Mi s-a întâmplat într-o călătorie un caz oarecum asemănător. Mă aflam pe o corabie care naufragiat în apele oceanului înghețat de nord. N-am scăpat decât eu și capitanul. Cu tiu cu vai ne-am cățărat pe un sloi de gheață. I-am strigat capitanul și se apropie de mine. Dar spre marea mea mirare m-a auzit. El încerca de asemenea să-mi spună ceva, dar niciun sunet nu ajungea până la mine. Cuvintele înghețau în aerul rece și a fost nevoie să facem un foc mare ca să-l dezghețăm și ne putem astfel înțelege. Nimic baronul n-a ascuns din ceea ce-a pățit. E adevărat tot ce ne-a spus, nici când el n-a mințit. Trăiască baronul Münchhausen! Să bem pentru călătoriile domnii sale. Îngăduiți-ne o întrebare. Cum de ați ajuns pe meleagurile noastre? E o poveste lungă și nu știu dacă domniile voastre veți avea răbdare să ascultați. Bine, atunci ascultați. Mă întorceam dintr-o călătorie îndepărtată, însoțit de slujitorul meu, Iosef. Stăpâne, mi se pare că am rătăcit drumul. Viscolul a troienit cărarea și cât vezi cu ochii e numai nea. Cred că ai dreptate, Iosef. Da? N-are rost să mergem mai departe. Așa. O să noptăm aici. Aici? Pe zăpadă? Nu, în zăpadă. Ține de cald. Așa. Caută ceva de care să priponești cai. Păi ce să fac? Uite, pare mi se că se vede acolo un ciot care iese de sub zăpadă. Da, este. Ai. Leagă-i bine. Da, așa. Așa. Și acum, noapte bună. Noapte bună, stăpâne. Ce-o mai fi și asta? Doi oameni culcați în zăpadă. Nu sunt de la noi din sat. Se trezesc. Mă cam ia cu fric. Ei, Iosef, leneșule, unde ești? Aici în zăpadă. Hai, scoală-te și adu cai. Poate dăm de vreo așezare să ne încălzim. Unde mă aflu? Ce cu mulțimea asta? Cum am ajuns aici? Asta ne întrebăm și noi. Ați dormit peste noapte aici? Noi? După câte mi-amintesc, aseară ne aflam pe un câmp. Nici urmă de sat. Stăpâne, au dispărut caii. Tu nu te de bine la Iosef, nu i-ai auzit? Dar ce-i asta? Minune! Doi cai pe turnul primăriei! Stăpâne, să știi că satul era acoperit de zăpadă, iar ciotul de care am legat căpeștrele cailor... Văd, era morișca de vânt de pe turnul primăriei. Vai. Cine se va cățăra până acolo să deslege caii? Nimeni. Ce să se va rupe, iar caii vor putea coborî. Da? O să omoare caii. Dar nu se poate nimeri de la o asemenea distanță. Uite că a nimerit. Și acum, caii o să strângă gâturile. Banu! A ajuns cu mine! Oameni buni! La noi în sat s-a întâmplat ceva nemai văzut. Veniți cu toți încoace! Veniți încoace! Hai, oameni buni! Hai cu toți încoace! Iar s-a pornit viscolul.
Mai bine rămâneam în sat la căldurică. Lasă că și în sane, sub lănul e bine. Da. Aoleu. Stăpâne, auzi? Lupi! Aha! Degeaba și închipuie că e rost de ospăț. Le vin eu de hac, căci eu sunt baronul Münchhausen, vestitul vânător. Și-n ca mine nu găsești, eu musca iau din zbor. Dă-mi pușca, Iosef. Da, stăpâne. Ia tu, ține hățuri și dă mici calului. Da, așa, stăpâne. Bine! Aha! Al doilea! Este mă ție! Nu mai am gloanțe. Și-au mai rămas 4 lupi, stăpâne, și nu ne slăbesc o clipă. Să treagă în ei cu vergeaua cu care mi-i tac pușca. Da? Dăm cuțitul și ascult la un capăt. Poftim, stăpâne. Așa. Împărânge și mi pădure. Acolo drumul o pătnești la stânga și eu puțin înapoi. Lupii aleagă umăr la umăr. Când eu veni la îndemână, o să o tiesc în numărul celui din margine. Vergeaua se străpungă pe toți. În felul acesta îi dă portit o lovitură. Atenți, atenți, Iosef! Da? Cârmește, așa! Aha! I-am nimerit! Au căzut! Da, dar numai 3 din ei. Da, nu e vina mea, vergeaua a fost prea scurtă. Ce ne facem? Lupul se apropie. Aoleu, iată-l! A ajuns în dreptul nostru. S-a aruncat asupra calului. A început să-l stoșie. Stăpâne, s-a zis cu noi. Dimpotrivă, lupul ăsta e salvarea noastră. Cum? Calul tu n-ar fi rezistat mult după asemenea goană. Ne-ar fi lăsat în drum. Bietul cal gonește cât poate de durere și de spaimă. Măcar că lupul a și mâncat pe jumătate. Când o să-și termine prins, lupul va fi însă în puterea noastră. Da? Cum așa, stăpâne? O să nimerească în hățuri în locul calului. Da, o să iasă din ele, îi sunt prea largi. Dar de unde? Nu vezi cum se umflă și crește pe măsură ce înfulecă? Așa ajuns cât un cal. Acum e momentul, Iosef. Da. Strânge hățuri. Așa, stăpâne. Di, lupule. Lupule! Acum mai să-i jos cum îți cântăm noi. Di, lupule, di, lupule. Așa am ajuns la Han cu lupul înhămat la sanie. Dar lupul, unde e lupul? Da, unde e lupul? Lupul? Lupul, da. Și-a dat duhul de îndată ce am oprit. Slujitorul meu zicea că din cauza goanei. Eu cred că de rușinea ce-a pățit. Nimic baronul n-a ascuns din ceea ce-a pățit. E adevărat tot ce ne-a spus, nici când el n-a mințit. Domnule baron, îndrăzneala mi este mare, o știu prea bine, dar bunăvoința pe care ne-ați arătat-o îmi dă curaj. Ard de nerăbdare să aflu și alte aventuri ale unui călător atât de vestit ca dumneavoastră. Noaptea este lungă și dacă ne-ați face cinstea... O să vă fac. Numai că pentru a vă povesti pe unde am fost și ce mi s-a întâmplat, toate cele 365 de nopți ale unui an nu mi-a fi de ajuns. Cred că n-ați uitat că... Am uitat, barone, nu! El e baronul Münchhausen, un mare călător, și-a colindat mai peste tot, din nord la ecuator. Atunci o să vă mai povestesc câteva dintre isprevile mele. Bravo, să auzim! E liniște, să ascultăm! Ia, spuneți, domnule baron. Pe când eram oaspetele unui prinț, acesta m-a poftit odată să-i văd stupii. Ne îndrepteam într-acolo când am zărit zburând spre noi o albină fugărită de 2 urși. Am recunoscut-o îndată, era albina preferată a prințului, cea mai harnică și mai steață dintre suratele ei. Au să ajungă blestemații de urși. Vor să o prindă între ei și să o sprivească. Trebuie să o salvăm, prințe. Dar cum? Nu e niciun servitor prin apropiere, iar noi suntem neînarmați. E bună și toporișca de argint pe care o purtați la brâu. Dați-mi-o, repede. Nu e niciun moment de pierdut. Poftim?
să o zvârs pe ei ca să-i sperii. Ai reușit, baroane. Urșii au luat la fugă. Da, dar am aruncat toporișca cu atâta putere încât a zburat tocmai în lună. Nu face nimic. Albina a fost salvată, iar eu vă sunt îndatorat. Nici vorbă nu poate fi de mulțumire până nu vă aduc înapoi. Cum, baroane? Vrei să te duci după ea în lună? Chiar așa, prințe, dați poruncă să se sădească un bob de fasole. Știți că planta asta crește foarte iute și atinge înălțimi uimitoare. Cu ajutorul ei, sper să ajung în lună. Ați avut dreptate, baroane. În 3 zile firul de fasole a crescut până în înaltul cerului și și-a prins cârcei de unul din coarnele lunii. Cum s-ar zice, o să mă lase la scară. Și vreți chiar să vă cățărați până acolo? Pornesc iar în acest moment. Baronul Münchhausen nu-și ia cuvântul înapoi. Vă rog să mă așteptați, prințe. Sper să nu întârzi mult. Iosef, Da, tu vii cu mine. și eu? Ei, Iosef, de 3 zile suntem în lună și de toporișca prințului încă n-am dat. E greu, stăpâne. Aici toate lucrurile strălucesc ca argintul. Iar scolește nițel prin paiele acelea. Da. Parcă e beteală, nu păiși. Unde o fi toporișca? Uite, aici nu e. Da. Nici aici nu e. Nici aici. Ce? Aici. Am găsit-o. Acum putem coborî, stăpâne. Mi s-a făcut dor de pământ. Și mie, Iosef. Da. Iar prințul așteaptă. Stăpâne! Ce? Nenorocire, mă. Dar ce? Vorbește! Firul de fasole. Dogoarea soarelui l-a uscat. O să rămânem pentru totdeauna în lună, stăpâne. Sfira Iosef, o să ne descurcăm noi. Dar dacă nu mai e firul. Până una alta, pune mâna să împletim o funie din paiele astea. Da, stăpâne. O facem cât mai lungă. O legăm de unul din coarnele lunii și pornim pe ea în jos. Stăpâne! He, Aoleu, cădem! De S-a ce? terminat funia! ține bine, ține bine! Da, stăpâne. Eu să tai cu toporișca câte o bucată din funia de deasupra mea, Așa? iar tu să o nădești la capătul de jos. Aha. Ai înțeles? Da. Hai! Pido! Ai văzut? Tot în funia de sus și nădind-o sub noi, o să ajungem frumușel pe pământ. Da, stăpâne. Totul e să nu-ți pierzi cumpătul. E adevărat, da? Aoleu. Ce se aude? Dacă se aud bubuituri de tun. Da. Ia uitați-vă în sus. Ce învălmășeală! E o bătălie. Aoleu, stăpâne, dacă nimerim acolo, va fi vai de noi. Din potrivă. Cum de- De-abia aștept să mă arunc în luptă. O să săr pe câmpa unui cal rămas fără călăreț și o să zvulc o sabie la un soldat căzut. Aoleu. Păi și tu la fel. Cine, eu? Ne apropiem. Aoleu. Hai, stai! Victorie, Iosef! Am pătruns în cetate! Da, stăpâne. Ia uitați-vă la calul dumneavoastră. Ce-i asta? Călăresc pe o jumătate de cal. Întocmai, în învălmășarea luptei, poarta cetății s-a lăsat și a retezat partea din apoi a calului. Și am călărit și am luptat mai departe fără să-mi dau seama.
Știi cumva unde a rămas cealaltă jumătate? Păi tot la poartă. Zvârle din picioare și lovește pe cine nimerește. Adu de îndată înapoi. Da, stăpâne. O să prind la loc cele două jumătăți și să le nădesc cu niște mlădițe de la aur. Așa am și făcut, tinerii mei prieteni. Rana s-a prins cum nu se poate mai bine. Iar calul s-a îndrăvenit. Chiar așa. Apoi mlădițele au prins rădăcini în trupul lui, au crescut și au boltit în frunziș. Soarele dogorea, dar eu stăteam în șa, fără să-mi pese, la adăpostul umbrarului meu. Se poate spune, deci, că v-ați încununat cu lauri pe câmpul de luptă. Aveți dreptate. Datorită isprevilor mele viteșești, ajunsesem să fiu ținut în mare cinste. Din cauza asta era cât pe aici să o pățesc într-o zi. De ce? Cum așa? Ceilalți ofițeri aflaseră de la slujitorul meu când îmi sărbam ziua de naștere. De dimineață au început să curgă felicitările. De la o vreme obosit, am fugit din calea lor și mi-am găsit adăpost în țeava unui tun. Înăuntru era răcoare și bine. Am cuprins ghiuleaua în brațe, mi-am rezemat capul de ea și într-o clipă am adormit buștean. Și-a permis o asemenea glumă cu baronul Münchhausen? Nu e nicio glumă, stăpâne. Tu ești Iosef? Eu sunt. Atunci încotro zburăm, eu călare pe ghiulea și tu atârnă de picioarele mele? Să vedeți, excelența sa, domnul general, a poruncit să se tragă o salvă în cinstea zilei dumneavoastră de naștere. Era o surpriză. Când am aflat, am dat fuga să vă anunț. N-am intrat însă bine în țeava tunului, că m-am și pomenit a zvârlit afară odată cu dumneavoastră și paciți drumul în văzduh. Mai că vezi tu, Iosef, tunurile se dă dreptate spre liniile dușmanului, iar ghiulelele ne duc drept într-acolo. Vai de mine, dușmanii o să ne prindă și o să ne atârne în spânzurătoare. Mă tem că așa se va întâmpla dacă o să cădem în mâinile lor. Trebuie să facem ceva. Să facem, stăpâne, dar ce să facem? Am găsit! Uite că drept răspunsa salva noastră, dușmanul a început și el să treacă cu tunul. Aoleu! Fii atent! Da, stăpâne. Când o ghiulea din liniile dușmane va trece prin apropiere, o să sări iute pe ea. Aoleu! Și de bine, de bine! Da. Atenție! Așa. Hopa! Da. Și așa ne-am întors nevătămați în tabără, unde lipsa mea stârnise mare îngrijorare. A urmat o petrecere în lege. Toată lumea se veselea, numai eu nu. Ei, un gând nu-mi da pace. Bietul prinț, desigur că aștepta încă să mă întorc din lună, așa cum îi făgăduise. A fost singura dată când baronul Münchhausen nu și-a ținut cuvânt. Și nu de alta, dar n-aș vrea ca prințul să mă treacă în tagma celor călători certați cu adevărul, ale căror scorneli sunt luate în râs. Dumneavoastră știți prea bine că... Nimic baronul n-a spus din ceea ce-a pățit. E adevărat tot ce ne-a spus, nici când el n-a mințit. În sănătatea baronului! Și a isprăvilor pe care le-ați povestit, barone! Acelora pe care le veți povesti de aici încolo! Așa e, trăiască baronul Münchhausen! Toate la vremea lor, tinerii de prieteni. Acum e rândul puiilor friți cu care vrednicul Rangiu se îndreaptă spre masa noastră. Și după ce o prinde noi puteri, o să vă mai povestesc câteva din isprăvile mele de pe mare, de până acum. Căci are călător, nord la ecuator, Baronul Münchhausen, oceane,
baronul Münchhausen, un mare călător. Ce-am colindat mai peste tot, din nord la ecuator. Cu pinguini am stat la sfat, un pește m-a înghițit. În el am prins un crocodil și l-am domesticit. Ca să vânește grișile, în junglă am pătruns. Dar ei, de faima mea aflând, de frică s-au ascuns. Nimic, prieten, eu n-ascund din ceea ce-am pățit. E adevărat tot ce vă spun, nici când eu n-am mințit. El e baronul Münchhausen, un mare călător, ce-a colindat mai peste tot, din nord la ecuator. S-a întâmplat ca în alte dăți. Călătorii pe care baronul i-a aflat la hanul unde trăsese se arătaseră dornici să-i cunoască năstrușnicele peripeții. Și cum baronului nimic nu-i făcea mai multă plăcere decât să se laude cu isprăvile sale, n-au trebuit să-l roage de 2 ori. În sănătatea domnului baron! Strașnic vinișor, nu-i așa? Da, vinul nu e rău. Să rugăm pe Hangiu să ne dea un butoiaș pe drum. Un butoiaș? Mă faceți să râd. Eu am avut odată la îndemână o mare de vin. O mare? Cum adică? E o mare ca toate mările. Cum e Marea Mediterană, Marea Neagră. E adevărat, nici cel mai mică. Și oricine putea să bea din ea? Unde se află marea asta? Cum ați ajuns acolo? Mi-a povestit despre ea un marinar bătrân. De atunci, gândul de a o găsi nu mi-a mai dat pace. Într-o bună zi, mi-am făcut bagajele și, însoțit de slujitorul meu Iosef, m-am îmbarcat pe o balenieră pornind de căutarea ei. Ei, numai că nu mi-a fost dat să o aflu așa de les. Să vedeți ce-am pățit mai întâi. Într-o seară de iarnă ca asta, pe când în sala de mese a corăbii ardea un foc stravăn, iar în jurul lui ochi urechi... Un rămășac că domnul baron le istorisea vreo pățane a domniei sale. Sigur! De ce să câștigi, prietene? Mă pregăteam într-adevăr, noi ne pomenirăm asfânt. Am fost luat pe un vârtej, gonim cu o iuteală nemaipomenită. Ne scufundăm, ce să facă cine poate. De 30 de ani de când navighez, n-am întâlnit o furtună ca asta. Așa-i, domnule capitan. Când ne-a săltat odată, am crezut că ajungem drept în cer. Iar când ne-am prăvălit, credeam că nu ne oprim decât în fundul oceanului. Și totul a durat doar câteva minute. Furtuna s-a domolit așa cum a izbucnit, pe neașteptate. Iar acum plutim de câteva ore pe cea mai liniștită apă din câte mi-a fost dat să văd vreodată. Nu înțeleg însă de ce e așa de întuneric. După socoteala mea, de mult trebuie să se fi luminat de zi. Se vede o lumină, capitane! A? Uite, încă una! Da, ia uite și Încă una! Aha, o mulțime de lumini! Sunt torțe! Hei, voi, noi veniți! Vedeți să nu dați peste vreo corabie! Țineți-mă la dreapta! Pa la stânga! Pe dreapta suntem noi! Ce-o mai fi și aglomerația asta în plin ocean? Hei, marinari! Aruncați scara! Vreau să trec pe corabia care a venit. Vocea asta ca de tunet mi-e cunoscută, baroane. Hei, marinari! Nu cumva covata voastră e comandată de bravo capitan Trauer?
Iar cel ce întreabă nu e oare bunul meu prieten capitanul Steve cu vestita lui albie de rufe? Chiar el, Traor, chiar el! Cum ai ajuns aici, bătrâne lup de mare? Ca și tine, adică fără voia mea. No, eu am venit aici de bunăvoie, ca să vânez balene. E, asta e bună. A venit să vâneze balene, Dar nu pricep, de ce râzi? Pentru că balena te-a vânat pe tine, bătrâne. Ce vrei să spui, Traor? Păi corabia ta a fost înghițită de o balenă uriașă. Cum? Da, acum te afli în stomacul ei, Unde ai fost, Iosef? Te caut de câteva zile. Am dat o raită prin noua noastră locuință, stăpâne. Balena a înghițit o mulțime de bărci, de baliniere, de corăbii. O întreagă flotă. Da. Suntem aici vreo 10.000 de oameni. Eu, unul, m-am săturat, Traor. De aproape o săptămână n-am văzut lumina zilei. Păi ce să mai spunem noi, bătrâne? Locuim aici de 6 luni, iar alții stau de 2 ani și mai bine. De 2 ani? Da? Capitane Traor, ați încercat vreodată să ieșiți? Da, dar n-a fost schimb, baroane. Aici vom rămâne toată viața. Păstrează scumpătul, capitane. Am mai trecut eu printr-o împrejurare asemănătoare și m-am descurcat. Cum? Când asta? Da, pe când mă scăldam într-o zi în mare, un pește uriaș m-a înghițit. Și cu toate acestea am cinstea să stau viu și nevătămat în fața domnilor voastre. Atât am țopăit în burta peștelui, încât de durerea acesta țâșnea la câțiva metri deasupra apei. Niște pescari l-au văzut și l-au prins. Când l-au spintecat, am apărut și eu. Așa de tare s-au speriat pescarii, că erau să arunce înapoi peștele în apă și pe mine odată cu el. Balena asta nu se închisește nici chiar dacă cei 10.000 de oameni dinăuntru ei ar țopăi toți odată. Nici nu e nevoie. Aveți noroc că sunt și eu pe aici. Cred că am și găsit mijlocul de a ieși din balenă. Cum? Care? O să vi spun mâine dimineață. Până atunci toate vasele să fie gata de plecare. Și încă ceva. Prindeți cap la cap 3 catarge ca să facă unul singur lung de vreo 50 de metri. Domnule baron, toată lumea e gata de plecare. Suntem nerăbdători să vă cunoaștem planul. Spune-mi, capitane Traor, ai observat de câte ori se face balenisete într-o zi? De câte ori bea apă? Da, de 2 ori, dimineața și seara. Soarbe dintr-o dată tot atâta apă cât are un lac din cele mari. Adică îndeajuns de multă ca să pună vasele noastre pe linia de plecare. De ce nu ne-am folosit de acest prilej ca să înaintăm până în gura balenei? Ancorăm acolo și până din momentul când îi se face somn și începe să caște. Și atunci ne strecurăm afară. Nu o să avem timp, Steve. Balena o să închide repede gura și o să ne strivească. O să-i împlântăm între fălci catalgul cel mare pe care l-ați meșterit astă noapte. Balena nu o să mai poată închide gura la loc, iar noi o să putem pleca nestingeriți. Prima va trece corabia noastră. De acord, capitane Steve? De acord, baroane. Atunci, toată lumea la drum. La drum. Am scăpat din burta balenii! Ce se mai zvârcolea Vicania când i-am înfipt catargul între părți? Planul baronului a fost strașnic! Trăiască baronul Münchhausen! Ce bine să simți din nou cum dogorește soarele. Da, și să trage aer curat în piept. Toate bune, numai că mie unul aerul ăsta mi-a stârnit o foame de lup. Să pescuiești ceva, stăpâne? Nu, să n-aude pește Iosef. Mi-e dor de vânat, de o căinușe sau de rață sălbatică. După atâta ciorbă de pește, n-ar strica și o supușoară. Sau o friptură. De iepure. Ba de fazan. Sau de potârnică. Lasă că nici rața sălbatică nu e de lepădat. Acolo, de unde sunt eu deloc, e o pădure cu sălbăticiuni.
Când nu sunt plecat pe mare, îmi place să vânez. Să vedeți. Odată m-am trezit față în față cu un mistreț. Pușca mi era descărcată. Așa că m-am ascuns iute după un copac. Chiar asta mi-a spus spre mine. Dar din pricina iureșului năvalnic, colții s-au înfipt în trunchi. Și n-a mai fost timp să-și scoată. Așa că am prins mistrețul viu. Să nu fie cu supărare, prietene, dar asta nu pe lângă ce mi s-a întâmplat mie la o vânătoare. Isprăvisem toți plumbii când îmi iese în cale cel mai frumos cerc din câți viețuiesc pe acest pământ. Îmi încărcai pușca cu pulbere și cum aveam la mine un pumn de cireș, le mâncăi în grabă și îndopai țeava cu sâmburi. Apoi slobozi întreaga încărcătură, drept în fruntea cerbului. Care a căzut? Nici gând. Împușcătura l-a buimăcit. S-a împleticit o clipă pe picioare, dar tot a izbutit să fugă. Ce mai ispravă? Da, a lăsat să-i scape bunătate de vânat. Halal vânător! Râdeți cât poftiți, dar ascultați mai departe. La un an sau doi după întâmplarea asta, pânam în aceeași pădure. Când deodată mi iese în față același cerc falnic. L-am recunoscut pe dată. După ce? După ce îi crescuse între coarne un cireș înalt de 5 metri. Era, după cum bine vă dați seama, chiar cerbul meu. De data asta, mai mi-a scăpat. Așa că în ziua aceea am avut la masă și friptură și compot. Căci uitasem să vă spun că cireșul era încărcat cu fructe mari cât nucile. Cu toată viteza, înainte! Fiți bineveniți călătorilor pe insula de Unt. Insula de Unt? Ciudat nume! N-am mai auzit de ea până acum. Dar de ce îi spune așa? Probabil că odinioară pe aici era o mare de lapte, dar valurile zbuciumându-se s-au transformat într-o bucată mare de unt. Sunt uimit de atâta pătrundere. Se vede că sunteți un om umblat. Păi dânsul e vestitul baron Münchhausen. Atunci vizita dumneavoastră e o mare cinste pentru noi, domnule baron. Dacă mi îngăduiți și timpul nu vă dorește, aș fi foarte bucuros să vă arăt insula noastră. Primesc cu plăcere. Iosef, Da? vină cu mine. Ia uitați-vă acolo, domnule baron. Parcă ar fi ciorchin de struguri. Sunt chiar struguri. Vai, ce boabe mari, cât un măr fiecare. Toți pomii și toate fructele din insula noastră sunt mari. Priviți, vă rog, și încercați să ghiciți. Ce sunt acelea? Ha? Nu-mi dau seama. Trebuie să fie un fruct ciudat care crește numai pe insula dumneavoastră. Dar de unde? Sunt castraveți. Castravețe, dacă ar fi tot așa de gustoși pe că sunt de uriași. Să ne convingem îndată. Iosef, dăm cuțitul. Nu care cumva să vă atingeți de castraveți? De ce? Cine mai fi și ăsta, grădinarul? Nu, e cel mai mare inventator de la noi. Atunci ce legătură are cu Nu castraveții? știți că legea oprește cu străznicie mâncatul castraveților? Iartă-i, prea respectabile inventator. Sunt străini și nu cunosc legile noastre. Ce această interzicere? Află, străine, că de 20 de ani mă străduiesc să pun la punct o descoperire de cea mai mare importanță. Scoaterea razelor de soare din castraveți. Am auzit eu destule trăsnăi, dar una ca asta le pune cap la toate. Nici de cum. Vara, castraveții primesc o mare cantitate de căldură și lumină de la razele soarelui, pe care o păstrează datorită cojilor groase. Ei bine, eu încerc să le zvulg aceste raze și să le strâng în borcane și sticle bine închise. Așa că iarna vom scăpa de frig. Fiecare om
va putea să-și cumpere câte borcane cu raze solare are nevoie și să se încălzească cu ajutorul lor. Iar eu o să devin cel mai bogat om de pe insulă. Da, bineînțeles, nu mă îndoiesc. Și când credeți că va fi pusă la punct descoperirea dumneavoastră? Peste încă vreo 20 de ani. Dar de ce așa târziu? Soarele nu prea strălucește prin părțile astea sau n-aveți destui castraveți? Poate că vă lipsesc borcanele și sticlele de care aveți nevoie. Uraganul! Vai de mine! Vine uraganul! Domnule baron! Poftiți-vă, domnule baron! Adăpoate! Amarnică furtună. Ne-a ridicat ca pe niște paie și acum zburăm în văzduh ca baba clanță cu turanța pe mătura ei fermecată. Ăsta a fost norocul nostru, Iosef, că am izbutit să ne agățăm de unul din castraveții aia uriași. Pe care vijelia în mână nu mai știe unde, aoleu. Nu te mai văita atâta. Oricum pe castravetele ăsta te poți mișca mai în voie decât pe ghiuleaua care era să ne depună plopon în tabăra dușmanului. Da, dar atunci știam cel puțin încotro ne îndreptăm, pe când acum, uite. Mi se pare că în curând o să aflăm. Ia, privește în jos sub noi. Un oraș. Se vede un oraș, stăpâne. Și o mulțime de oameni. Se uită cu toții în sus. Nu ca pe îndoială că ne-au văzut. Da? Iar noi ne prăbușim peste ei. Feriți, feriți, oameni buni! Cine mai la dreapta, Iosef? Mai la dreapta! Nu pot! Cădem peste ei! Cred că l-am omorât, Iosef. Dacă nu s-a ferit, a văzut doar că ne prăbușim chiar peste el. Nu mai a avut când. Holbase niște ochi cât cepile. Da, nu fiecare zi îți pică doi oaspeți din cer. După îmbrăcămintea lui trebuie să fi fost un om de vază. Da, da. O să avem necazuri de pricina asta. Mi se pare că mulțimea devine tot mai amenințătoare. Strigătele se întețesc. Să fugim, să fugim! Ia te uite, Iosef. Mulțimea a făcut cerc în jurul nostru. S-a oprit la o distanță bunicică. Da, stau toți nemișcați, cu capetele descoperite și nimeni nu scoate o vorbă. Uite, unul se îndreaptă spre noi. Aoleu. Onorați oaspeți, nu știm cine sunteți și de unde veniți, dar ne-ați scăpat de o mare pacoaste. Da? Omul peste care ați căzut era chiar regele nostru. Era hain și lacom. Ne punea biruri peste biruri. Magazinele lui erau pline de bucate, iar noi flămânzeam tot timpul. Pe flăcăii noștri îi vindea regilor vecini ca soldați. De aceea vă spunem din toată inima, fiți bineveniți în țara noastră, fii ai înălțimilor. Mulțumesc, mulțumesc. Vezi, Iosef, crede că s-a sfârșit cu noi și încolo... Nu mai știu ce să facă pentru ca să ne simțim bine. Ne poartă peste tot, ne îmbie cu bucatele cele mai de soi. Ce program avem pentru după amiază? Suntem poftiți la vânătoare. Strașnic! Grozav, aș vrea să dau peste un tigru sau peste un leu care Vorbiți de leu și leu la ușe. Blestem. Amândoi suntem nenarmați. Da. O luăm la coană, Iosef. Da. Fuga e rușinoasă, dar e sănătoasă. Oaleu, stai, stăpâne! Un crocodil! Calea ne este tăiată. De unde am mai răsărit și dihania asta? Din apă. Vai de mine, ce mai gura a căscat. Vrea să ne înghită pe amândoi deodată. Leu să ne puștește asupra noastră. Vai de mine, suntem pierduți. Nu. La pământ, Iosef, la pământ. Da, la pământ. Am scăpat. Leu a nimerit drept în gura crocodilului.
Păi am prevăzut. Mi-am dat seama că și-a luat un avânt prea mare. Ia, dă-mi eu pe cuțitul, Iosef. Poftiți. O să-i fac îndată de petrecare. Ei, Iosef, ce spui de crocodilul nostru? N-am crezut că o să reușiți să-l îmblânziți. Și încă așa de iute. Da. În numai 2 săptămâni a devenit ascultător ca un mielușel. Uite ce înseamnă recunoștința la animale. Da. Dacă nu ucideam leul și nu-i scoteam capul din gura lui, bietul crocodil s-ar fi sufocat. Bietul. Nu era nicio pagubă. Nu vorbi așa, Iosef. Am de gând să plecăm mai departe cu ajutorul crocodilului. Vă mână iar dorul de drum. Nu uita că avem un cel. Da. Nu ne întoarcem acasă până nu găsim magazinului. Pregătește-te de plecare. Mâine pornim la drum. Crocodilul a început să-mi placă. Se stă destul de bine pe spinarea lui. Ia te uite, Iosef. Da. Mi se pare mic sau mare așa schimba culoarea? Da, ai dreptate, stăpâne. A devenit mai deschisă. Aoleu, era să cad. Și eu. Ce-i să fi năzărit crocodilului? A început să cam salte pe valuri. Stăpâne, încearcă să-l ține scurt. Ce da degeaba? Se vede că a uitat de recunoștință. Eu cred că... Stăpâne, unde ești? Vai de mine, domnul baron a dispărut în apă. Nenorocire, domnule baron. Iosef. Da. Ajută-mă să urmă pe crocodil. Veniți sus, Așa. Aoleu, ce spaimă am tras. Credeam că... Că m-am înecat, nu-i așa? Da. Pentru că nu știu să not. E bine, dar nici acum nu înțeleg cum ați reușit să scăpați cu viața. Foarte simplu. Cum? M-am apucat zdravăn cu o mână de păr și m-am ținut la suprafață. Da, ați înghițit nițica apă, nu? Chiar multă. Dar nu apă, Iosef. Ia gustă și tu. Este vin! Este vin! Este marea vinului pe care am căutat-o atâta. De aceea crocodilul nostru a început să umble pe 2 cărări. Ei, așa am ajuns în marea vinului. Dar ce vin! Nu mă mai săturam sorbindu-l. Atât am băut în răstim de 1 an cât am stat în meleaguri acelea, încât marea scăzuse cu vreo 2 metri. Ei, dar văd că s-au ivit zorile. Trebuie să ne pregătim de plecare, prieteni. Dumneavoastră încotro vă mână treburile, iar eu din nou peste țări și mări. Vă dorim să săvârșiți noi isprav pe care să ni le povestiți când ne mai reîntâlnim. Vă făgăduiesc din toată inima. Știți doar că eu sunt baronul Münchhausen, un mare călător, ce-am colindat mai peste tot, din nord la ecuator. Să vânește grișile, în junglă am pătruns, dar ei de faima mea aflând, de frică s-au ascuns. Nimic, prieten, eu n-ascund din ceea ce-am pățit. E adevărat tot ce vă spun, nici când eu n-am mințit. El e baronul Münchhausen, un mare călător, ce-a colindat mai peste tot, din nord la ecuator.